Zi ceva. El-i. Bea și inima lui. După tine câte chile are? Bă, după cum a fost lovitura 10, 15, 20. 2 jumate. Ai ce fain mi-a lovit să fac. Dacă să n-apă, nu pot să fac. Te încurcă asta nu? Mă, nu mă încurc, am scos toate botele, știi? Bravo. Oi, veți așa. Mai lasă și un pic. S-a dus, mă! Ai de pula mea, mă! Morții. A, nu, că e aici, mă! Să cam pe tare, mai regogule, ușor. Mai lasă Ei, și un pic de fac fier dacă pula, trebuie să mă, robotești. Bă, dar vrei să scoți în barcă? Lasă-l să ia fir, Trebuie probabil, să dacă îi fac loc trebuie. aici în ea. Scaunul ăsta ne-am mărit. Eu să mă caș pe arbuz. Hai, Adi, așa cum te-am învățat eu. Uai, beța! Așa mare n-am mai avut, băieți. Cât zici că are asta? Eu zic că are peste 20. Stai acolo, fac loc aici. Cam la 3 metri sub apă. Zici? Lasă-l ușor, ușor, probabil. Ușor, Sergiu, numai să nu te neci. Nu văd nimic de soarele ăsta. Uai, deja mă dau pe brațe să mă afici. Frate, dar poți lua în mână. O să văd, Sergiule. Deci zona asta e faină. Ai greu pralea ăsta. Ai de pula mea, nu așa ceva, n-am mai avut, bă. Cât zici că are? Zi, mai zi o dată că... O, nu știu, da. Poate... Face aici. Uai, beța. Ieșit să Hai, deci dacă mai balansați barca... Vezi nodul de la ăsta. Cam la 1,5 metru, 2 metri sub noi. Până iau gură de aia. Ai, ce lovitură am avut. Lasă-l. lasă-l ușor. Ia, la e pe meu ce lucrează. Asta îl prinde, nu problemă. Bă, dar nu vrei nici cum beța și pula ta. Uai, deci! Lasă-l. Ăsta e trini diesel. Uai, e, ce e acolo? A ieșit pește afară în pulă. Nu, ia de la bețele astea. Bă, e sub noi, mă. Vezi să nu se încurătăți. N-are nimic, ancore nu sunt. O, lasă să obosească. Bă, deci fii atent cum a lovit unul. Eu am crezut prima dată. Oi, ia la băț! Daniel, mă! E tare, fute la gogule. Mă, ne trage cu barca. Filmează gogule. Tu ce, ești sigur că filmezi? Da, praliu, cum? Am mai făcut o filmare de dezbatere și n-am filmat. Întrerup eu și mai fac încă una dacă... Să-ți dau bani să-ți iei chiloți. E, deci, mă uit la pulă, mă filmez. E că nu pula. Asta și un pic de fier așa în el. Are pista cât să nu rupă are. Hai de pula mea. Câteva cuvinte aici pentru amatori. Nu rup mâna. Nimic, nu ți-o rup pula. Ce pula, m-am agățat de vongar, mă? Poate o lua dopul la râu. Poartă asta stânga-dreapta. E, ța de pula mea. Bă, deci cum dracu lovit ăsta, mă? Hai că mult vedem, băieți. Hai. Bagă camera. Păi eu o bag. Dă la stâlp de acolo, nu-i abia și stâlpul lui. Am mult vedem. Oi, oi, oi. Oi, balaur ăsta prală. Orbeța. Deci când îi răstoarnă. Mere la umbră. Uai! Hai la afară, beața, și inima ta. Oi. Oi de... Pula mea! Pe bibanul soare, am ieșit Ăla-i. soare afară. Ia bibanul soare. A, Ia mai.
Bă, l-a lovit, mă, beam ne-ar pișetul încă de biba. Bă, cred că e pește. Ia-l-ai! Uai, mea, și m-a Lasă să luăm și obosește. Lasă, că e a nostru. Important e că vine la poză. Mai obosește. Ei, beam ne-ai visul încă. Bă, dar poți să facem barcă. Lasă-mă, Sergiu, că mă descurc, că nu spune până în gât acum, nu? Ce fain Să e. filmez minciocul ăsta. Ce minciu? Ce minciu? Vezi, bai traină. Minciocul, mă. Să filmez minciocul. Vezi de-aia că grijă că ogule să nu întâmplă. E să nu te... Chiar bine le-a luat. Vezi că e chiar în... Ah! Să le ai de buză de jos. Are cam 40 de kg. Forță mare, nu mai. Forță mare. O, ai grijă, probabil. Vezi să-ți țin. Vezi să-ți ții o bățul? Nu trebuie. Ai, trage-l! Bine, băieții! Ia de aici! Uai, ce-o luat-o până în gât, mă! Ai grijă cu ăla. Da. Ai de janta aia dintre roate acolo că tot moaie cu gheț. Ioi. Asta să ridic încolo gugul. Mai avem loc în barcă. Aoleu, și fii atent cât e, tată. Bă, e de la fain, mă. Uai, mă, cu inima încă, deci e de la fain. No, oprește să faci niște poză.